Ziarul de gardă. Domnule președinte, ați revenit recent dintr-o mini-vacanță din Grecia, țara unde, din păcate, sunt impuse restricții de intrare pentru cetățenii moldoveni. Pentru dumneavoastră, însă, și mai mulți colegi de-a dumneavoastră, ca de exemplu Vlad Bătrâncea, și nu doar Vlad Bătrâncea, au fost și alții, aceste restricții nu au fost aplicate. În context, ne puteți spune cum ați reușit să intrați în Grecia, dacă în baza pașaportului diplomatic atunci la invitația cui, unde v-ați cazat, cine ați dormit, unde v-ați cazat și ați dormit, cât v-a costat și așa mai departe. În primul rând, haideți să punem punct cu Muntele Athos. Eu în fiecare an, cel puțin în ultimii 4 sau 5 ani, merg pe Muntele Athos. Și este o vizită pelerinaj de suflet. Personal. Nu de stat. Mă duc pentru că așa consider. După ce am fost prima dată în 2015 sau în 2016, mă atrage să merg încolo în fiecare an. Acolo sunt 20 de mănăstiri, marea majoritate dintre care sunt ctitorite de către voivozi moldoveni, la diferite etape. Acolo se păstrează sfințenile și lucruri care pentru noi sunt foarte importante. Drapelul Ștefan cel Mare, ce sfânt, de exemplu. Mănăstirea Zograv și multe, multe altele. Deci în fiecare an merg la Muntele Athos. Pentru a mă ruga pentru Republica Moldova, ca un om creștin. Cum ajungi încolo? Ca să ajungi încolo, obligatoriu trebuie să ai invitație. Chiar mi-am luat rămasă întrebările, trebuie să ai așa viză. Fără astfel de viză, ca scrie-o Don Igor, perioada, așa mai departe. Fără astfel de viză, pe Muntele Athos nu ajungi. Este să faci invitație din partea Chinodului, că așa este un fel de organ acolo, central, pentru că este o autonomie separată în interiorul Greciei. Și ei îți dau această invitație, îți deschid viză separată pentru fiecare persoană, și în baza doar acest document poți merge încolo. Deci toți care merg încolo, merg în baza acestui document. Ce țin de cheltuieli? Fiecare care merge încolo și cei care sunt în pelerinaj pe Muntele Athos cunosc foarte bine că ai cheltuieli doar de transport. De la Chișinău încolo. Alte cheltuieli, acolo pe loc, la fiecare mănăstire, pentru pelerini, fără plată, în mare majoritate a mănăstirilor, ei te cazează. Apropo, cum de-ați ajuns, că alții nu pot, chiar într-a doua sau a treia zi, când am mers la mănăstirea Zograv, era o grupă de băieți din Moldova, din Chișinău. Eu nu-i cunosc, eu am coborât și domn, bună ziua, spate o fotografie. Adică ajung toți care au astfel de documente, invitații. Așa că nu căutați aici careva. Unde am dormit? Clar, Muntele Athos. Am stat două, trei zile acolo și m-am întors acasă. Așa că nu căutați senzații acolo unde nu sunt. Nu încălcăm legislația, am mers în zile de odihnă și eu consider că corect. Dar, Doamne, să avem sănătate, să merg și în anul viitor. Chiar vă sugerez cei care nu au fost pe Muntele Athos niciodată. Eu vreau să povestesc un caz cu băiatul meu cel mai mare, în 2018. Știți cum copiii stau numai pe calculatoare, perihotni vârst. A mers cu mine pe Muntele Athos atunci când ne-am ridicat până în vârf. S-a mărturisit, s-a împărtășit, s-a schimbat total după aceea. A început să cânte la pian, să învețe limbile străine și așa mai departe. Nu știu, Athos-ul a influențat sau nu, dar e ca așa o schimbare, de exemplu, a fost când mă refer la copiii mei. De ce vă sugerez, stimați prieteni, care aveți posibilitate, acolo numai bărbați, poate, care mi-a intuitația, nu se poate să merge încolo. Luați feciorii, găsiți timp și mergeți pe zi două.